Mâncatul intuitiv sau alimentația intuitivă este o abordare la modă și se referă în esență la revenirea la modul înnăscut de a ne hrăni înainte de a exista atâtea reguli și teorii privind alegerile noastre alimentare. Cei care au pus bazele acestei abordări definesc alimentația intuitivă ca fiind un cadru care integrează instinctul, emoțiile și gândirea rațională. Sunt doctorul Șerban Damian și în acest clip vreau să-ți vorbesc despre beneficiile alimentației intuitive. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Deși alimentația intuitivă poate părea un concept recent, el există de mai mult de 25 de ani și este un model validat de suficiente cercetări. Au fost publicate peste 90 de studii până în prezent despre alimentația intuitivă și cele 10 principii ale acesteia. O mare parte din această cercetare leagă alimentația intuitivă de beneficii pozitive, cum ar fi un grad mai mare de satisfacție în viață, o funcționare emoțională adecvată, o mai bună acceptare a propriului corp și o motivație mai mare de a face efort fizic. De asemenea, s-au constatat efecte pozitive și asupra stării de sănătate, cum ar fi îmbunătățirea tensiunii arteriale și a nivelului lipidelor din sânge. Alimentația intuitivă s-a dovedit a fi utilă și în reglarea obiceiurilor alimentare, adesea dezordonate la adolescenți și la sportivi. În principiu, alimentația intuitivă presupune eliberarea de principii rigide și de gândirea de tipul totul sau nimic. Ea nu este o dietă sau un plan alimentar și nu se numără calorii, carbohidrați sau puncte. Alimentația intuitivă este o călătorie spre descoperire de sine care te ajută să înveți să conectezi nevoile corpului și minții tale și să mănânci pentru plăcere și pentru sănătate. Iată în continuare care sunt cele 10 principii ale alimentației intuitive. Te provoc să adopți cât mai multe dintre acestea. Respinge mentalitatea de dietă. Renunță la cărțile despre diete și articolele din reviste care îți oferă falsa speranță că vei scădea în greutate rapid, ușor și permanent. Dacă te lași pradă gândului că poate există undeva o dietă și mai bună decât cea care tocmai s-a dovedit a fi un eșec, nu faci altceva decât să întreții cercul vicios. Recunoaște senzația de foame. Hrănește-te adecvat, învățând să dai atenția cuvenită acestui semnal biologic deosebit de important. Evită să ajungi la momentul foamei excesive, unde toate intențiile tale de a mânca moderat și conștient se vor pierde în fața unei farfurii pline cu mâncare. Fă pace cu mâncarea. Acordă-ți permisiunea necondiționată de a mânca. Dacă îți spui că nu poți sau nu ar trebui să consumi o anumită mâncare, acest lucru poate conduce la sentimente de privare care se transformă în pofte greu de controlat. Frustrându-te de ceea ce îți face plăcere, la un moment dat vei ceda și vei mânca în exces. Evită atitudinile radicale. Alungă gândurile care spun că ești rău fiindcă ai mâncat ceva mai bogat în calorii, așa cum ar fi o prăjitură, dar ești bun pentru că ai mâncat o salată. Această gândire nu-ți face altceva decât să-ți inducă un stres suplimentar și o permanentă stare de vinovăție. Descoperă factorul de satisfacție. Japonezii au înțelepciunea de a păstra plăcerea ca pe unul dintre obiectivele lor de viață sănătoasă. Pe de altă parte, în culturile occidentale suntem obișnuiți să trecem deseori cu vederea unul dintre cele mai elementare daruri ale existenței, plăcerea și satisfacția care pot fi găsite în experiența alimentară. Când mănânci ceea ce îți dorești cu adevărat, într-un mediu primitor, plăcerea pe care o obții te va ajuta să te simți mulțumit și liniștit. Conștientizează momentul când te-ai săturat. Ascultă semnalele corpului care spun că nu-ți mai este foame. Pentru a fi atent la aceste semnale, nu înfuleca, ci mănâncă pe îndelete, bucurându-te de experiență. Pune pauză în mijlocul mesei și întreabă-te ce gust are mâncarea și care este nivelul foamei din acel moment. Tratează-ți emoțiile cu blândețe. În primul rând, recunoaște faptul că restricția alimentară, atât din punct de vedere fizic cât și mental, poate să declanșeze pierderea controlului și se va resimți ca mâncat emoțional. Anxietatea, însingurarea, plictiseala și furia sunt emoții pe care le trăim cu toți de-a lungul vieții. Mâncarea nu va rezolva niciunul dintre aceste sentimente. Poate să-ți ofere confort pe termen scurt, dar să-ți distragă atenția de la rezolvarea problemelor de fond și să te facă să te simți mai rău pe termen lung. Respectă-ți corpul, acceptă-te așa cum ești. Așa cum cineva care poartă 44 la pantofi nu se așteaptă să intre într-o pereche numărul 40, la fel de inutil este să ai așteptări nerealiste la alte dimensiuni ale corpului. Încearcă să te simți bine în corpul tău și să renunți la atitudinea critică permanentă și inutilă. Mișcă-te și simte diferența. Renunță la antrenamentele epuizante, mută-ți atenția asupra felului în care te simți atunci când faci mișcare și nu te mai concentra doar pe ideea că trebuie să arzi calorii.
În felul acesta vei avea permanent motivația de a te ridica din pat pentru o plimbare rapidă dimineața sau pentru un antrenament la sală sau la bazin. Onorează-ți sănătatea. Fă alegeri alimentare care să-ți mențină starea de sănătate, să-ți bucure papilele gustative și în același timp să te facă să te simți bine. Nu trebuie să mănânci perfect tot timpul pentru a fi sănătos. Progresul, nu perfecțiunea, este ceea ce contează. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Integrează și tu aceste principii în viața ta și o să vezi că o să-ți fie mai bine. Și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.